Salutare tuturor! Fac acest video așa mai lejer, pentru că vreau ca pe canalul meu de YouTube să fie și videouri așa mai simple cu mine, despre viața mea, despre întâmplările mele. Și acum ceea ce urmează să vă spun este că... Dar voi oricum o să aflați mai târziu. Nimeni nu știe, nici mama, nici tata, nici prietena mea cea mai bună. Știe doar iubitul meu și încă câteva persoane care au aflat așa pur și simplu, dar dacă nu ar fi aflat acele persoane, cumva așa printre altele, ar fi știut doar iubitul meu și eu și instructorul auto, cei de la școala auto care m-au programat. Am examen la școala auto vineri și astăzi este marți, mai am câteva zile și eu mă pregătesc, pentru că până acum nu am avut timp să mă pregătesc. Și știu, poate vă gândiți că tipul acela de fată care lasă tot pe ultima 100 de metri. Nu, eu de fapt sunt tipul acela de persoană care nu lasă pe ultima 100 de metri. Eu trebuie să fac totul mai devreme și să termin și să mă eliberez să-mi iau de o grijă. Și deja când am terminat cu cursul, de filmat cursul meu, lecțiile, m-am eliberat un pic și am început sâmbătă aceasta, câteva zile în urmă, în serios fac chestionare. Încă nu am ajuns la capăt, adică nu am ajuns până la final. Eu trec acum mediul de învățare când fac întrebări pe categorii. De exemplu, depășire, fac toate întrebările de acolo. Ce am făcut până acum din școala rutieră? Deci eu pe acest cont fac. Nu știu dacă e ok. Mi-a scris o urmăritoare și a spus că nu e ok acest site. Trebuie să fac de pe DRPCIV. O să fac de acolo neapărat, dar deja dacă am început să fac aici, vreau să duc până la capăt. Ok, am făcut din pasul 1. Uitați-vă, eu sunt pregătită 37% să iau permisul, dar eu sunt pregătită mai mult. Nu am parcurs pasul 2, pentru că aici sunt indicatoarele, vă arăt. Și eu nu am deschis, vedeți, să mă uit la fiecare indicator ce înseamnă, pentru că eu deja le știu și nu m-am uitat. Aici ar trebui să fie 100%, dar nu este. Ok, intrăm în categoria B. În pasul 1 am făcut 95 din tot ce era aici, toate aceste lecții sunt lecții video și le-am parcurs. Ok, la pasul 1 l-am parcurs, pasul 2 îl știu, pasul 3 este un mediu de învățare și aici sunt întrebări. Uitați-vă, vedeți? Sunt 1200 de întrebări, 1208. Eu am parcurs 44% din ele. Le-am luat pe categorii. Ai posibilitatea să le faci cumva haotic, dar eu le-am luat pe categorii pentru că îmi place să învăț totul așa foarte organizat, să mă asigur că eu știu foarte bine. Și mai am de parcurs, iată, un pic din prioritate de trecere și deja aici în jos, la pasul 3. Și de ce îmi place aici acest mediu de învățare? În cazul în care tu nu știi o întrebare, nu știi cum să răspunzi la o întrebare, aici este explicația video sau scrisă și tu înțelegi de ce ai greșit la o întrebare sau de ce este un răspuns și nu este altul. Ok? Și după ce finalizez acest punct, la pasul 4 deja sunt chestionare ca la examen, unde timpul este monitorizat, sunt exact 20 ceva de întrebări, doamne, nu știu câte întrebări se dau acolo, 26 de întrebări. Și iată, așa este acest mediu de învățare. Sper să mă ajute. Până când m-a ajutat. Vedem mai departe. Mi-a scris o urmăritoare și a spus că întrebările nu sunt corecte pe acest site, ceva nu este în regulă. Dar vedem. Eu după ce finalizez aici, schimb site-ul și fac chestionare și din altă parte să mă asigur că fac totul ok. Acum, data de 20 mai, eu am parcurs 544 de întrebări. Și e de dorit azi, mâine, eu să le termin și după să schimb deja site-ul să fac întrebări pe alt site. Dar de ce n-am făcut public pe Instagram? Nu știu, mie îmi place suspansul, mie îmi plac secretele. În general, eu sunt o persoană foarte secretoasă, pentru că sunt zodia Scorpion și poate asta explică multe. Ca prietenă sunt foarte bună, dacă mie îmi spui un secret, nu îl află nimeni și îmi plac secretele. Probabil de asta nu le-am spus nici părinților și nici prietena mea cea mai bună. Nu știi nici lumea din Instagram. Pur și simplu că îmi plac mie secretele și gata. Și îmi place să țin secretul și după asta să fac surpriză din acel secret. Mă duc să-mi iau dosarul de la școala auto și să mai fac acolo vreo 2 chestionare să văd cum o să mă descurc. Ce de aici este căninul? Nu-mi place cum am prins pălăs. Mă arată gras. Soluția ar fi să-l desprind. Da. Școala auto este foarte aproape. Merg un pic, trec strada și școala auto. Aici e campus universității și școala auto de acolo. Am fost după dosar, dar nu l-am luat. Trebuie să mă mai duc mâine încă o dată. Nu era gata dosarul sau nu știu exact care era problema. Și am făcut acolo pe loc 3 chestionare. Unul
eram la limită și o întrebare l-am întrebat pe ChatGPT pentru că nu eram sigură de răspuns și am răspuns corect, dar eu, nefiind sigură de răspuns, am preferat să întreb ChatGPT pentru că nu puteam să accept să nu trec acel chestionar, era primul și a fost la limită. După care a doilea l-am trecut cu 23 de puncte și ultimul cu 25 sau 26. Am fost și mi-am luat dosarul. Astăzi este ziua 2, miercuri, mâine este joi și păi mâine e examenul. Ca să înțelegeți, eu ieri atât de tare m-am ambiționat. Când am început, când am făcut video, aveam ceva de întrebări. Seara când m-am culcat, aveam 1000. Deci eu ieri am făcut vreo 400, între 400 și 500 de întrebări. Și am mai făcut, am făcut vreo 500, pentru că am mai fost și la școala auto și am mai făcut acolo niște chestionare care nu sunt de mediu, cel de învățare. Și iată, Adelina. Și eu cred în unele semne, în psihosomatică. Nu sunt încrezut 100%, dar adică eu îmi las loc în viața mea și la alte lucruri. Cred și în medicină și în psihosomatică, în toate, adică nu sunt doar una. Și ieri am spus cuiva că eu așa de tare m-am săturat să fac teste, de-am ușit din gât. E că așa i-am arătat, ca să înțelegeți, aseară m-a început a durea gât și azi mă doare gât. Și nu știu dacă e de la asta sau nu, dar curios. Este a doua zi, miercuri, seara, și acum fac ultima întrebare, ultima din mediul de învățare, chiar acum. În ce condiții pot circula pe drumurile publice autovehiculele, tractoarele agricole, sau forestiere? Când nu depășesc greutatea, când sunt în stare bună. Corect! Yay! Și eu am terminat acel mediu de învățare cu peste 1200 de întrebări. Deci pot începe deja să fac chestionare mâine toată ziua și azi seara fac chestionare. Am mai făcut ieri la școala auto câteva, dar încep astăzi să fac doar chestionare ca să văd cum mă descurc. Doamne Dumnezeule! Primul chestionar după ce am finalizat mediul de învățare, 24 din 26. Mai fac 9 și vedem cum le trecem. Dacă sunt persoane care urmează să fac școala auto sau o fac acum, să știți că acest site școalarutier.ro chiar m-a ajutat foarte mult. Majoritatea întrebărilor pe care le-am făcut de pe școalarutier.ro sunt în chestionare. Eu mă gândeam că nu o să prea fie, am auzit, adică diferite zvonuri, precum că nu ar coincide întrebările, dar de fapt, deja din câte chestionare am făcut, Doamne, câte mi-au căzut în fix. Și eu am memorie foarte bună și asta mă ajută să țin minte întrebările și să răspund corect. Salutare! Astăzi este joi. Cred că este trecut de orele 1. După fața mea se vede că eu mă simt foarte rău. Cred că atât de rău, cât de rău mi-a fost azi, nu m-am simțit niciodată în viața mea. Și ca să înțelegeți, jumătate de zi s-o dus, eu nu am făcut chestionare, am făcut dimineața când m-am trezit unul și nu l-am luat pentru că probabil că nu mă puteam concentra că mi-era rău. Încep acum să fac chestionare, să mai fac până de seară și sperăm să fie mâine bine. Dacă nu o luăm mai târziu. Nu se întâmplă nimic grav. Acum mă duc să... Mă duc să plătesc o taxă. Trebuie să plătesc o taxă de 89 de lei roni pentru, nu știu ce, la permis. Cred că e cartonașul ăla. Pare mi că e pentru asta. În fine, mă duc să plătesc că trebuie și spun acea taxă să o adaug la dosar ca să pot mâine să merg la examen. Altfel nu se poate. Gata, am plătit taxa. Bună dimineața! Ce voce inexistentă. Astăzi este ziua cu tare. Mă pregătesc, mă machiez pentru că am aflat aseară că astăzi o să mi se facă și poză pentru permis. Așa că mă duc un pic în ordine și trebuie să fac ceva cu vocea asta să fie un pic mai plăcută. Sunt gata. Am chemat Bolt-ul prima dată, merg cu Bolt-ul singură. Și ajungem în 2 minute. Nu știu dacă am emoții, n-am reușit să am emoții. Dar vedem pe parcurs. Sper să fie bine. L-am luat cu 25 de puncte. Singură greșelință. Am mai ieșit și prima de acolo. Cred că în câteva minute, 5 minute am terminat examenul. Și fericită. Aștept acum Bolt-ul și Uber-ul, Bolt-ul.
și mă duc la cămin și după o să vă spun mai multe cum a fost. Ești tot acolo, nu? Da, eu stau acolo la cămin, dar fac în partea aia altă, lângă pedagogic. Deci la lichid, La economie. La economie. Am ajuns la cămin. Mica mea excursie cu Boltul dus încolo și venit înapoi a fost foarte reușită. Referitor la examen, am ajuns acolo și am mai întâlnit un băiat care era cam de vârsta mea, era fratele lui Geaman și din păcate el n-a luat, era chiar lângă mine. Am trecut foarte repede. Mi-au căzut toate întrebările care le-am avut, dar era imposibil să nu cad întrebări din care am făcut, pentru că le-am făcut toate, doar dacă erau schimbate. Și cred că în 5 minute maxim l-am ieșit de acolo, foarte repede, prima și cu 20 și cu 25 de puncte. Ultima întrebare, am bifat două variante de răspuns, dintre care una era corectă și una era greșită. Și asta a fost unica greșeală, dar pentru mine important este că eu l-am luat. Deja că sunt 25 sau 26 de puncte, nu mai contează atât de mult, nu mai sunt cum eram înainte, foarte ambițioasă la fiecare detaliu. Pentru că sunt lucruri care contează mai mult, dar un punct nu demonstrează nimic. Important este eu să conduc bine și să fiu foarte atentă. Acolo singura mică problemă, nesemnificativă, dar mie nu-mi place când oamenii au o atitudine urâtă față de ceilalți oameni și domnii de acolo erau foarte, foarte stricți, severi și vorbeau destul de urât. Cu mine n-au vorbit urât, că nu am interacționat, nu mi-am întrebat nimic. Am încercat să fiu atentă la ceea ce le spunea celorlalți, ca să nu mi se mai repete și mie încă o dată același lucru. A fost ușor, după părerea mea, dacă te pregătești și mai este aici un detaliu, depinde foarte mult cât de bine poți învăța, cât de bine ți se dă să înțelegi. Este normal ca nu fiecăruia să-i se dea la fel de bine, eu pot să memorizez. M-a sunat instructorul. Spuneam că depinde foarte mult și de fiecare persoană în parte. Eu, de exemplu, pot să învăț foarte multă informație în timp scurt și să o memorizez și să o înțeleg. De asta, pregătirea mea ca durat a fost una foarte scurtă. Eu, într-o săptămână, am făcut 1200 de întrebări, doar de mediu de învățare și deja câteva 10 de chestionare, cred că vreo 20-30 de chestionare, nu știu exact. Eu mă simțeam super pregătită, deja nu știam cum o să reacționeze corpul meu acolo, dacă nu o să am emoții. Și, sincer, a fost ok. Am văzut persoane care tremurau foarte tare și aveau foarte mari emoții și am văzut persoane care tot aveau emoții, dar nu atât de tare. Acum urmează să-i dau vestea mamei, tatălui și celor apropiați. Noroc, tată. Și faci? Acum sauri. Da, Nic, ты гень. Ты гень? Да. Ori Da, ты гень. parcă nu știu cum să mă crești. Dacă mama vrea să-i zic și ei dădeam. Și Dar stai, poate răspund și ea. dacă spune, Amuș. Tata, nu, eu ieșit din apel, Amuș, stai să răspund și tata. Dar și s-a întâmplat. Dar nu, nici rău, dar vreau să zic ceva. Hai zic eu le plângi. Mă spare, Adelina. vine tot. Am avut azi examen la teorie la școala altă. Și-ai dat cât? Dar de ce zici că am dat? Dar păi știu că tu înveți și l-ai dat. Eu știu că eu am... Dar eu 100% toată vremea știu că ai să-l dai din prima. Dar ea că chiar nu l-am dat. Ia ca na. Dar și făcut de nu l-ai dat, dar... L-am dat cu 25 de puncte. Ei dă mă tăhală, ce mă spare că cu japa pe mine, știi că eu retrăiesc pe tănica. Eu știam că ai să-l dai, că tu dacă înveți. Bravo. Ne bucurăm. Bravo, felicitări. Mulțumesc. Dar vezi că, dar eu știam, dar tu îmi zici, da, ai știut, că de-a nu l-am dat, mă-i lua de-am invers. Ați văzut reacția părinților mei? Da. Iată, eu de asta nu le spun părinților. Pentru că eu vreau să le văd reacția când gata, tot e făcut. Să nu își facă griji mama pentru mine. Cu 2 zile, 3, 4, 5 înainte, mama mai tare își face griji decât îmi fac eu și tata să nu stai să gândească. Deodată eu gata am dat și mam, tată, eu am dat și îi se bucură și eu mă bucur. Așa mă încarc cu energie. Și mă duc să mă programez la examen practic.
N-am idee că nu o să fie curioasă, să fie cât mai curând, eu aș vrea. Și vedem, acolo am emoții, recunosc. Da, m-am programat și la examenul practic. O să vă spun mai târziu aici, în acest video, am vorbit doar despre examenul teoretic, cum am pregătit eu, cum a fost. A fost bine, a fost ușor, nu nimic strașnic, în câteva zile vă puteți pregăti. Eu nu m-am pregătit săptămâni, luni, la rând. Într-o săptămână am învățat. M-am uitat la lecții deodată de pe site de acolo, după care am început să fac acele întrebări din mediul de învățare. În 4 zile, în 3-4 zile, 3 cred că eu le-am terminat întrebările și după care am trecut la chestionare. Chestionare, sincer, n-am făcut așa multe. Eu ne-am planificat să fac multe chestionare. N-am făcut așa multe pentru că aveam o zi și un pic la dispoziție. Mi-a fost răuleacă acolo să o duc ziua și plus la asta problema era că eu am văzut că le dau și nu aveam motivație să fac. Adică, să zicem că era lene să fac. Eu așa dau toată energia ca să ajung într-un punct și după dacă văd că am reușit, nu mai am motivație. Iată de ce eu mereu îmi pun scopuri. Și am scopuri mari. Pentru că asta pe mine mă ajută să continui, să lucrez, să fac ceva, să acționez. Eu dacă n-am scopuri, eu mă plictisesc, eu trebuie să acționez. Un lucru despre mine. Și ieri când vedeam, ieri foarte puține chestionare am făcut după părerea mea. Pentru că vedeam că e 24, 26, 25 și zic dacă le iau și așa. Și iată așa, dragii mei. Mulțumesc că v-ați uitat la acest video. Abonați-vă dacă vreți să mai vedeți pe viitor și alte videouri și puteți să lăsați și un like, părerea voastră, să scrieți ce videouri ați vrea să mai fac. Eu vă doresc succes în tot!